Eccellenza, posso dare un precedente in legatura con adottare ieri decreto del Parlamento Repubblica Moldova la mozione di censura sopra attività di governo, l'incidenza leg potere del Parlamento are și numero, data di ieri, cu numărul 181, și în corespundere cu articolul 118 alineat 2 din regulamentul Parlamentului, adoptat prin legea numărul 797 din 2 aprilie 1996, vă prezint, în conformitate cu rigorile legale, demisia guvernului pe care l-am condus până în acest moment. Guvernul Alianței pentru Integrare Europeană. Să-i dorim succes următorului cabinet de ministri și să ne rugăm Dumnezeu să păzească Republica Moldova. Noi toți trebuie să ne unim, să depunem efortul comun pentru prosperarea Republicii Moldova. Să trecem peste greutățile care ne-am confruntat și să ne unim pentru a ne debarasa de cele situații care le-am avut în trecut cu greu și vreau să spun care a șterbit poate și din onoarea noastră. Dar eu sunt sigur că suntem capabili să trecem peste greutăți și să favorim sau să creăm condiții ca poporul nostru să aibă încredere de parte și să mergem împreună în realizarea programului de integrare europeană. Vă doresc succes și sănătate pe plan și personal. Mulțumesc. O să rezistăm. Guvernul care l-am condus a activat prodigios. Noi am avut 12 ședințe de guvern. Au fost trimise, au fost examinate mai mult de 250 de subiecte. Au fost adoptate circa 50 de proiecte de legi, dintre care aproape 30 de acte trimise în regim prioritar spre examinare Parlamentului. Consider temeiul invocat în moțiune de cenzură absolut nefondat, care nu are niciun substrat real, dar asta este vot mai mult politic.